Salutare, lume, sunt afișat să jucăm un joc recomandat de PewDiePie. O să jucăm Plug and Play. De Plug and Play. Plug and Play. Trebuie să se stingă. What the fuck? Ce faci, fraiere? Alergi? Ăsta va fi Dave. Noi îi spunem... Dave, de ce ești fraier? Ridică-te, Dave! Ai murit! Dave, nu uite, ai înviat din morți, Dave. Dance, Dave, dansează, Dave. Nimeni n-are mișcări ca lui Dave. Party cu Dave. Unde te mai duci, Dave? Unde te mai duci, Dave? A dispărut. Alt Dave. Dave. Băgam un nim. Știi, dacă jocul ăsta e destul de pervers, mie așa mi se pare. Nu-mi place, tot trebuie să bagi lucruri în altele și e ciudat. Butonul! Nu o să apăsăm butonul. Apăsăm! Dave! Te rog. Îmi place. Se ating unii pe alții, atât de drăguț. Ăsta e semn de prietenie. Pe el. Oh, Dave. Încă un Dave. Ce se întâmplă? Nu-mi place. Să vedem ce să atingem. Pe el. Atingem pe tine. Pe tine. Urâtule. Back. Și Dave câștigă. Fugi, Dave, până lumină. Ce trebuie să fac, în ce bag? De ce nu pot? Ciudat. Lumină. Noapte, zi. Noapte, zi. Noapte, zi. De ce nu dai sub butonașul? Nu, arunc. Trebuie să fie în ceva în care să bag chestii. Nu. Afară. N-am voie să scot, ce trebuie să fac? Trebuie să fie noapte sau zi? Pot trage mai mult?
pricep. Ce trebuie să fac? Nu-mi place! Zi! Unde trebuie să fac asta? Să bag asta? Ah. De ce nu pot să fac și eu altceva? De ce nu merge să mai fac altceva? Ah! Nu m-am gândit la asta. Dave! Nu! Dave nu mai are cornițe. Ce-i asta? Ce faci, Dave? Uite-l fund! Ce-i asta? Nu! Ce iese? Nu-i bine! Cred că vedeți și voi. Dave! Nu fac asta! Ăsta e un ban? Încă un ban! Ăsta da, Așa Dave danseze. Ups. Du-te după el, Dave. Du-te după excrementele tale care sunt bani. Nu erau bani. În cap. A, văd. Dave. Hai, goodbye. Ce conversație, ce conversație lungă. Și ce drăguți sunt oamenii din Daveland.
I know you. I don't know you. You don't know me. I don't know you. I know. You don't. You do? You do? I do. You do? You don't. Ce încăpățânat. Do you? Yes. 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 No. Ce trist. No, Dave. I love you. Do you love me? Do you love me? I think you love me. I love you. Are you sure? I know. I know I love you. I do love you. Care-i diferența? E atât de greu de ales. It hurts. It hurts. Ce să aleg? O să aleg it hurts. A plecat. L-a lăsat baltă pe Dave. Nu, Dave e supărat. Ce nesimțire. Nu-l iubea pe Dave. Cum să nu-l iubești pe Dave? N-ar mai trebui să... E greu. Nu! Haide! Haide, Dave! Știu că vrei, Dave. Ce frumos! Nu, ce-i asta? Ce-i asta? Ce este? N-arată bine ce va fi în continuare. N-arată bine! Nu! Ce-i asta? Așa ceva e normal. Te rog. Nu-i bine. Te rog, nu zic că asta se va întâmpla. Nu! Să nu spui că mai vine unul. Pentru cine? Nu! Cel mai pervers joc din lume. De ce, Dave? Și eu care te consideram o persoană de treabă m-ai înșelat. Ce va ieși din asta? Nu.
Minecraft. Degețelul. Dă-mi drumul. Dă-mi drumul la degețel. Ce e asta? Nu. Oh, ce bine. Bravo, Dave. Bine că ai renunțat tu. Ce e asta? Vrei să bag degetul în priză? Nu! S-a terminat? A, nu. End. A, ba da. Ok, sper că v-a plăcut acest episod cu Plug and Play. Sper că ați râs. Nu uitați să dați like, coment dacă nu v-a plăcut ceva. Eu am fost Lafi, m-am dus, hai, pa!